Complexul energetic Oltenia, unul din cei mai mari producători de energie din țară, urmează să disponibilizeze sute de salariați începând cu data de 1 iulie. Daniel Burlan, managerul CEO, spune că este vorba despre acele persoane care se vor pensiona până la finalul anului. Ceilalți, care lucrează în perimetre ce urmează să fie închise, vor fi mutați să lucreze în centralele pe gaz ori în parcurile fotovoltaice. Acesta a mai anunțat în emisiunea În Interes Public de la Gorj TV că se va face și o reconversie profesională pentru mii de mineri și energeticieni. Un număr foarte mic de personal va fi disponibilizat cu plăți compensatorii. Cea mai mare parte a personalului care va pleca din activitate sunt este acei care îndeplinesc condiții de pensionare. Deci am început investițiile noi prin aceste licitații pentru consultanță. Aveam studiile de fezabilitate. Am început în ceea ce privește restructurarea de personal acest plan de disponibilizare până care va fi pus în aplicare cu data de 1 iulie. Am început să lucrăm la ce înseamnă protecția mediului, să refacem acele proiecte de închidere și ecologizare a perimetrelor miniere. Sunt 8 perimetre pentru parcuri fotovoltaice. Sunt 2 centrale pe gaz. Toate acestea au componente. Sunt unități care trebuie să asigure aceste componente. De asemenea, 10 de angajați ai Complexului Energetic Oltenia vor implementa măsurile prevăzute în planul de restructurare. Mai exact, numai puțin de 20 de echipe au fost desemnate pentru fiecare măsură prevăzută în proiect. Daniel Burlan, managerul companiei, declară că au fost făcuți deja primii pași pentru aplicarea programului de restructurare. Pentru început, compania anunță că este în căutarea unui consultant pentru parcurile fotovoltaice. Burlan mai spune că a primit deja oferte și pentru centralele pe gaze. Avem sarcine bine delimitate. Pentru fiecare proiect în parte, pentru fiecare măsură stabilită în planul de restructurare, avem 20 de să nu-i spun, de conducători de proiect. Da. Manager de proiect. Manager de da. Proiect, da. Deci 20 de echipe care lucrează pentru fiecare măsură din planul de restructurare. Am început deja, s-a scos la licitație consultantul pentru parcurile fotovoltaice, cel care va întomi caietul de sarcini, cel care ne va asista pe toată perioada de implementare a acestui proiect. Angajații care vor fi disponibilizați în acest an trebuie să aibă condițiile de pensionare de la 1 iulie până la 1 aprilie 2022. Vor fi dați afară angajații care au primit calificative de nesatisfăcător sau cei care refuză un alt post în unitățile și sucursalele CEO în schimbul celui desființat.